Balada mărțișorului. Într-un sat de-al nostru, coborâ odată, mult iubitul soare, dar în chip de fată. Fata nu știa că acolo în sat trăia și un zmeu, cocalar bogat. Și de aia fata fusese răpită, că era frumoasă și de zmeu dorită. Frumusețea ei era cea rurală, fără silicoane, botox, naturală. Și răpind-o zmeul, la palat o duse. Îi punea manele, fiindcă o plăcuse. În sătucul nostru, lumea era tristă. Toți știau că fata nu e manelistă. Ea mergea la horă, dansa populară. Era fată simplă, fată de la țară. Copiii din sat nu se mai jucau. Păsările triste nici nu mai cântau. Dar într-o bună zi, un voinic apare, ascultând hip-hop, la căști, mi se pare, într-un suflet omul la palat se duse, căci văzându-i poza, fata-i plăcuse. Se luptă cu zmeul ce avea lanț la gât, cântându-i hip-hop, el l-a doborât. A salvat pe fată, dar nu observase, că zmeul pervers cu șișul tăiase. Căzu pe zăpadă și unde sângera, înflori ghiocei, festeau primăvara. Cele două ațe de la mărțișor, sângele e roșu, pierdut din amor. Albui ghiocelul ieșit din zăpadă. Ăsta e mărțișorul purtat ca podoabă.